Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi o să vă fac o rețetă foarte bună de prăjitură din copilărie, doar că vom folosi un alt fel de unt și alt fel de biscuiți. Urmăriți-mă cu atenție până la finalul acestei rețete pentru a vedea pas cu pas cum se procedează și ingredientele necesare. Pentru început am separat 5 ouă, albușuri și gălbenușuri, peste care o să pun un praf de sare și la albuș și la gălbenuș. O oală pe foc în care am pus apă să fiarbă pentru a face pentru început această cremă pe abur din 5 gălbenușuri. Voi pune 2 linguri de lapte din acelea mai mari și 100 de grame de zahăr tos. Acum cu un tel voi bate foarte bine până când fac o cremă densă, groasă și puțin lipicioasă. Facem o cremă fiartă. Dumneavoastră, până când bate această cremă pe abur să fie groasă și spumoasă, abonați-vă pe YouTube, rețete culinare cu Miha, și cine dorește să intre în comunitatea miha.de pe Facebook este și acolo invitat. Totul este gratuit. Mulțumesc frumos pentru prezență și abonare. Crema mea este gata. Opresc focul și cu mare atenție o să o iau de pe foc. Este atât de fierbinte să nu ne ardem. Și așa arată crema mea, groasă și puțin lipicioasă. O voi lăsa să se răcească, acoperită cu o folie, până ajunge la temperatura camerei. Așa arată crema mea. Am acoperit bolul cu cremă în folie, așa. Îl voi da la rece până la temperatura camerei. Iar acum voi începe prin a bate 5 albușuri de ou, unde am pus puțină sare. Voi adăuga 100 de grame de zahăr tos, un zahăr vanilat, un pachetel, și o să bat foarte bine o bezea tare. Am pregătit o tavă, așa, 40 pe 30 de centimetri, pe care am tapetat-o cu hârtie de copt și am uns-o foarte puțin cu ulei. Bat bezeaua până obțin o spumă densă și tare. Am bătut bezeaua foarte tare. Peste bezea o să pun 50 de grame de nucă de cocos. Amestec foarte finuț până încorporez cocosul. Acum adaug 2 linguri de făină, linguri din acelea de masă, mai mari, în funcție de cât de mari sunt ouăle. Puneți 2 linguri de făină sau o lingură, dacă puneți 6 ouă mai mici, compensați cu 5 ouă mai mari și puneți 2 linguri de făină. Dacă doriți, dublați porția. Eu voi face jumătate de porție. Compoziția de bezea este gata. Eu am tava aceasta mare. Dumneavoastră faceți în 2 tăvi mai mici pentru a face 2 blaturi separate. Eu o să o tai în 2. O să torn bezeaua în tavă și voi nivela peste tot. Nivelez uniform și voi da la copt, temperatură sus și jos, 180 de grade Celsius. Și o să vă spun cât a stat la mine în cuptor. Așa trebuie să arate compoziția pentru blat. O să-l tai în 2, o să vedeți după ce este copt, o să vă spun și cât a stat la cuptor. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, așa arată blatul meu din bezea, pe care îl voi scoate de masa de lucru. Este o foaie subțire, ca cea de doboș. O voi întoarce invers și o să o las să se răcească foarte bine.
După care o să o tai în două părți egale. Așa arată foaia mea, subțire ca cea de doboș. Poate e puțin mai groasă. O să vedeți despre ce este vorba mai târziu. Rămâneți la Miha în bucătărie. Le voi lăsa acum să stea să se răcească complet. Revin în curând. Dragilor, așa arată foile mele din bezea. Le-am tăiat în două. Dacă doriți, dublați porția și faceți o prăjitură mare. Eu am făcut din 5 o mărimea L, mărime mare. Acum pornesc prin a face untul, crema să răciți și ea. O să mixez untul spumă, după care adaug din cremă până când le omogenizez pe amândouă. Prima dată o să topesc la microunde 100 de grame de ciocolată neagră, o linguriță de unt și o lingură de ulei. Și le voi lăsa deoparte să se răcească puțin. Am topit ciocolata foarte bine. O voi lăsa să se răcească. Bat untul, spumă. Untul la temperatura camerei să fie moale. Aici voi adăuga din cremă câte o lingură până termin crema de încorporat și untul împreună. Am obținut o cremă foarte fină de gălbenușuri, o cremă fiartă. Am amestecat bine cu untul. Este o cremă deosebit de fină și nu rămâne așa pentru că voi adăuga caramel. Am aici o lingură mare de caramel. O voi pune peste cremă. Și voi amesteca din nou. Pun caramelul și mixez încă puțin. Mixez la viteză mică până încorporez caramelul în crema de ouă. Am adunat capetele și acum mai mixez de câteva ori și crema mea este gata. Și așa arată crema mea bună. Cremă de ouă și caramel. Excelentă, puteți încerca cu mare încredere rețeta mea de astăzi. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți. Vă pup cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Încercați cu mare drag această rețetă de vis, să zicem așa, să-i dăm un nume. Rețetă vis, pentru că îmi place foarte mult și este delicioasă. Am împărțit crema așa, aproximativ în 3 părți egale. Aproximativ. Dacă doriți, puteți să cântăriți, însă eu o fac așa la ochi, ca de obicei. Acum o să iau o foaie. Este o foaie foarte simplă, cu cocos. O să pun o parte de cremă peste această foaie și voi nivela uniform peste tot, în mod egal. Am nivelat foarte bine crema peste prima foaie de bezea. Ciocolata s-a răcit și ea. Vin cu un strat de biscuiți. Trebuie să aveți biscuiți foarte subțiri. Biscuiți subțiri avem nevoie. Pe care îi voi pune direct așa peste cremă. Pe toată suprafața. Unul lângă celălalt. Iar pe margine o să rup așa bucată mai mică. Peste acești biscuiți o să punem ciocolata topită. 100 de grame de ciocolată, o linguriță de ulei, o linguriță mică de unt și o voi turna peste biscuiți și voi nivela foarte bine peste tot. Bun toată. Ciocolata este 50% cacao. Nivelez pe toată suprafața biscuiților și o să o dau la frigider pentru câteva minute până se întărește puțin ciocolata. Așa arată. 10 minute la frigider. Revin imediat.
După câteva minute la rece, continui să pun partea a doua de cremă peste biscuiți și voi nivela pe toată suprafața ciocolatei. Am așezat bine crema. Urmează a doua foaie. Pe suprafața cremei voi apăsa foarte puțin cât să se sudeze de cremă. Iar acum pun a treia parte de cremă. Absolut toată. Nivelez foarte bine. Și deasupra, bineînțeles, presar din nou nucă de cocos. Pe toată suprafața. Așa, din belșug. Și așa arată prăjiturica mea. O prăjitură de top. Garantat 100%. O să vedeți produsul final după ce va sta câteva ore la rece. Ne vedem în curând, rămâneți aproape. Bună, dragii mei! Prăjitura mea a stat foarte multe ore la frigider, deci peste noapte. Și așa arată. Prăjitura mea de vis, eu așa am denumit-o. Dumneavoastră puteți încerca pentru a vă convinge personal. Așa arată prăjitura mea de vis. Eu am făcut o foaie mare pe care am tăiat-o în două, din bezea. Cremă de gălbenușuri, un strat de biscuiți foarte subțiri, un strat de ciocolată topită la microunde, cremă deasupra, cremă în mijloc, cremă în jos, cocos deasupra. Și așa arată. Încercați rețeta mea cu mare nădejde, este extraordinară. Aici am și două feliuțe. Așa arată și o felie. O să și tai o bucățică. Este foarte puțin crocantă de la biscuiți, dar nu foarte mult. Foarte bună. Excelentă. Fără comentarii. Încercați doar rețeta să vedeți despre ce este vorba în această rețetă. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Căutați-mă pe YouTube rețete culinare cu Miha. Acolo aveți toate detaliile necesare pentru a prepara orice fel de prăjitură de pe pagina mea de YouTube. Până la un nou video, toate cele bune. La revedere!